Bine, dacă v-a plăcut, puteți să aplaudați, că nu o să fac. Alerg în oraș ca un locomotiv, presiune ca o locomotivă. La barieră stau sunt locomotivă, după mine doar mă moare stivă, sunt locomotiv. Hai să vedem eu și vedem cu noi. Hai România, hai toată lumea aici pe centru, toți băieții și fetele. Bine ca vor pe pesește femei care să ținge gura mare, bate joc de ei, diarii în continuare. Nu mi-ați făcut voi, v-am făcut noi cu voi. Care eu am la modul frate sunt tari, dar nu se poate să rugați să dau și mari. Sau 2002 sunt la 20 de băieți care să vă rup măcar și mai vedeți ce scrii. Eu stil mafios, la fel ca 98. Fetele se beate pe hip-hop în grup, e 20-02. Se procedează la fel, peste Tony Montana, România. Fac tot posibilul să evit pușcăria, ca Leonardo Dorotei, cu campion mondial. Hai și vă întreabă eu fără adresa. Hai încă o dată, de toată lumea. Hai să vedem încă o dată, încă o dată. Hai un video. Let's get it on. Hai să vedem toată lumea de lăsie cu mâine sus. Hai, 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 toți pe centru să vedem. Hai, Mexică. Hai să vedem acum cu toții. Șat, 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 după șații. Hai sus pe. Să vedem și. Sus, sus, sus. Hai, toată lumea. Dar tu nu vrei să asculti și măcar te uiți la mine. Iubită nu te gândi, mai lasă-te la tine. Ce sunt vinul, poate cele care vin în viața mea. Și vreau decât să fie a mea. Și vreau decât să înțelegi cât de mult te iubesc. Fără mine nicio clipă nu pot să trăiesc. Yeah, hai DJ. Hai, toată lumea. Asta e hora, da? Pe mânuțești. Ușură. La omul care mi tragă treabă n-am parcat în fac. Iar n-așa și ne vorbe treabă i-am dat numai dumpe. La mândra cu burra dolce-mi de 3 ori de zând m-am dus în carna și noi pe clap. Este la poartă. Hai să vedem, yeah! Hai băieții, yeah! Eu știu, yeah!
milioane, milioane, Elisa, asta nu e